Bună ziua! Mă numesc Sava Mariana. Vă invit la lecție de limba și literatura română în clasa 10 pentru instituțiile cu predare în limbile minorităților naționale. Subiectul lecției de azi, Tot mai înveți, maică, de George Călinescu. Pentru început, vă propun să completați afirmațiile. O carte bună este. Lectura este unicul mijloc. Cititul îl face pe om. Să verificăm. O carte bună este o educație a inimii, o creatoare a lumii interioare. Susan Sontag. Lectura este unicul mijloc prin care putem alunica, uneori involuntar, în pielea, în voce și sufletul altcuiva. Joyce Carol Oates. Cititul îl face pe om deplin. Vorbirea îl face prompt, iar scrisul îl face exact. Bacon. Încă din cele mai vechi timpuri, omul a simțit nevoia să exprime bogății de trăiri, sentimente, concepte și idei, întreaga sa ardere interioară. Au luat astfel naștere cărțile. Acestea oglinzi ale sufletului, rod al imaginației și al fanteziei creatoare. Născute din trudă, răbdare, pasiunea omului, cărțile ne stau la căpătâi, luminându-ne sufletul, îmbogățindu-ne cunoștințele, dezvoltându-ne gândire. Cartea poate fi considerată un depozit complet al inteligenței omenești, conținând în filele ei cunoștințe, sensibilitate, fapte care le păstrează intacte în timp nelimitat. Cartea este o comoară, fără de preț, care adună cele mai frumoase gânduri ale autorilor pe care cititorii le pot folosi în voie. Ea dezvăluie tainele naturii, istoria neamului, calități și defecte umane, motivul pentru care este considerată un model pentru toți oamenii de diferite vârste. Deci, astăzi, la lecție, vă propun să citim textul Tot mai înveți, maică, de George Călinescu. Veți explica expresie devenită memorabilă, tot mai înveți, maică. Veți caracteriza personajele textului și veți prezenta argumente pro-lecturii. Pentru început, selectați sinonimele. Din prima coloniță găsiți sinonimul în a doua coloniță. Arșiță, a isprăvi, șireată, a sâcâi, a perpetua, a rectifica. Arșiță, căldură. A isprăvi, a termina. Șireată, vicleană. A sâcâi, a enerva. A perpetua, a continua. A rectifica, a schimba. Găsiți antonimele cuvintelor. Sănătos, zgomot, mulțumit, ordine. Verificăm. Sănătos, bolnav. Zgomot, liniște. Mulțumit, nemulțumit. Ordine, dezordine. Atenție la expresii. A avea un rost în viață, adică a avea un scop, o realizare în viață. A descoase pe un om, adică a încerca să afle o informație, a scoate la discuții. A scăpa de ponos, adică a scăpa de greutăți, de necas, de supărare. A sta cu nasul în cărți, adică a învăța mult. Fragmentul Tot mai înveți, maică, de George Călinescu apare în Jurnal Literar în anul 1939. Sarcina primei lecturi. De ce era îngrijorată babă ce încheia camere mobilate? Ascultați! Pe vremuri, după ce îmi terminasem studiile universitare și aveam de acum un rost, ședeam la o gazdă, la o obișnuită babă, care încheia camere mobilate. Baba era cum se cade, casă liniștită, iar eu prea puțin ocupat exterior în timpul zilei. Scăpat de grijile diplomelor, citeam pentru mine. De plăcere.
Pe seara ieșeam în oraș, cutreieram librăriile și anticăriile, iar ziua, pe arșițe, era vară. Ședeam în casă și citeam. O altă babă ar fi putut fi mulțumită. Nu făceam nici zgomot, nici o dizordine și nu pătam prin aducere de tinere fete în casa reputației mobilului, la care para ținea atât văduvele. De fapt, baba nu era nemulțumită, ci intrigată. În repetate rânduri ea căuta să mă descoasă. Eu îi plăteam chiria nu regulat, ci anticipat, dar vedeam că baba avea bănuială că n-am nicio ocupație serioasă și că aș putea să o păgubesc mai târziu. Maică, zicea ea, n-ai dumneata frate, prieten, om care să te vadă? Ba am, dar ce nevoie să vin aici? Ei, mai vorbești, mai petreci ca tinere. Aveam pe un elev de administrație, tare mai era vesel, bată-l norocul, cânta și vorbea toată ziua. De la el am gramofonul. Veneau aici toți prietenii lui, beau bere, glumeau. Eu sunt ocupat. N-ai fi bolnav cumva? La vârsta asta tinere sunt cam slabi de piept. Ba sunt sănătos, tu, nu vezi? Sănătate să dea Dumnezeu, declara babă, văzând că nu mă poate dovedi. Altădată însă iar mă ispitea. Greu e cu dumneavoastră până isprăviți cartea. O să dai examenele și o să scap de ponos. Am avut chireașă, tot în odaia asta, o studentă. Doamne, ce mai citea? Citea și lua aspirină. Lua aspirină și citea. Da, a terminat și s-a măritat. Și acum e bine, la rostul ei. Ai să terminezi și dumneata odată cu voia lui Dumnezeu. Baba, cireată, vorbea așa de repede că n-o puteam întrerupe. Dar nu ți-am spus că am terminat de mult, că sunt licențiat, că sunt profesor. Altfel, din ce ți-aș plăti chiria? O fi, o fi. Și dacă zici dumneata. Și i-am arătat babe atâtea acte încât s-a convins. Dar apoi iar m-a săcăit. Grea meserie și profesoratul ăsta dacă trebuie să citești mereu. Copiii citesc, dumneata citești. Într-o zi însă mi-a spus vorbe memorabile. Tot mai înveți, maică? Cum așa? Păi, dacă zici că ai terminat, de ce tot înveți mereu? Nu-ți ajunge atâta școală, școală primară, liceu, universitate, ți s-o fie acrit și dumitale. Acum mai pune-te și dumneata pe trai, că a trecut vremea învățăturii. Dar eu nu învăț, cocoană, eu citesc. Ei, citești. Dacă citești, nu înveți, să stau eu toată ziua cu nasul în cărți. N-a fost chip să o scot pe baba dintre ale ei. Când însă am cunoscut mai de aproape lumea, am iertat-o, căci am întâlnit oameni cu titluri, intelectuali, profesori, care, deși se exprimau mai radical, arătau același dispreț pentru lectură după epoca școlarității. Am constatat că, pentru majoritatea indivizilor, lectură nu e o plăcere, ci învățătură. Doctorul, care și-a luat diploma, nu mai urmărește publicațiile de specialitate. A învățat odată și, vorba babei, a terminat. Profesorul, care a învățat la școală că un domn s-a născut în cutare, an perpetuează această noțiune decenii, chiar dacă între timp știința a rectificat. Cine a apucat să învețe că Vlăhuță e un mare scriitor și Cernă e un poet genial, rămâne acolo. Să ne întoarcem la sarcina primei lecturi. De ce era îngrijorată baba care închiria camere mobilate? Baba era îngrijorată din cauza că chiriașul ziua întreagă stătea acasă, se interesa dacă nu este bolnav, se mira că toată ziua citea. În continuare vă propun, din șirul de replici, să determinați cui aparține replica și s-o plăsați conform tabelului, baba sau chiriașul. Maică, n-ai dumneata frate, prieten, om care să te vadă? Baba. Ba sunt sănătos, tu, nu vezi? Chiriașul. Eu sunt ocupat. Chiriașul.
Sănătate să dea Dumnezeu! Baba, dar nu ți-am spus că am terminat de mult, că sunt licențiat, sunt chiar profesor. Chiriașul, greu e cu dumneavoastră până isprăviți cartea. Baba, grea meserie și profesoratul ăsta dacă trebuie să citești mereu. Copiii citesc, dumneata citești. Baba, dar eu nu învăț cu coană, eu citesc. Chiriașul, tot mai înveți, maică? Baba, recitiți cu atenție textul și selectați expresiile de la începutul lecției, încercați să explicați mesajul acestora în tabel. Expresiile: a avea un rost în viață, a descoase pe om, a scăpa de ponos, a sta cu nasul în cărți. Să verificăm. Pe vremuri, după ce terminasem studiile universitare și aveam de acum un rost, ședeam în gazdă la o babă obișnuită care închirea camere mobilate. Autorul explică că terminase studiile și este profesor. Era aranjat la serviciu și avea activitate. A descoase pe om. De fapt, baba nu era nemulțumită, ci intrigată. În repetate rânduri, ea căuta să mă descoasă. Baba încerca să înțeleagă de ce chiriașul ziua întreagă citea, nu făcea zgomot, nu făcea dezordine. A scăpat de ponos. O să dai examenele și ai să scapi de ponos. Sunt vorbele babei care afirmă că după examene autorul va scăpa de greutatea lecturii și învățăturii. Asta când nasul în cărți. Ei, citești. Dacă citești, nu înveți? Să stau eu ziua întreagă cu nasul în cărți? Uimirea babii. Cum poate un om să stea ziua întreagă și să citească, să învețe mult? Să tragem atenție la titlul fragmentului lui George Călinescu, Tot mai înveți, maică. Textul genial, fundamental și memorabil al lui Călinescu ne sugerează ideea a două continente, două lumi care se ciocnesc. O lume care mereu învață, mereu descoperă lucruri noi, citesc și se dezvoltă, încearcă să afle mai multe lucruri interesante din cărți, și o altă lume care a învățat odată, când a fost elev, când a fost student, și vorba babei a terminat. Pentru ei, lectura nu e o plăcere, ci învățătură. Impactul ciocnirii acestor lumi e atât de puternic, încât expresia memorabilă a babei înseamnă: mai ai să înveți? Îți ajunge atâta carte. Vei sta ziua întreagă cu nasul în cărți? Concepția pretinșilor intelectuali că studiile se termină atunci când se termină universitate sau școală nu necesită nicio explicație, căci discuțiile lor se reduc la câteva întrebări banale. Ce mai faci? Cum îți merg treburile? E frumos afară, nu? Călinescu este preocupat de problema lipsei de interes pentru lectură, cauzele scăderii intereselor pentru lectură și pentru superficialitatea studiilor obținute de intelectual. Răspundeți la întrebări în baza textului citit. Cum era baba care închirea camere mobilate? Ce trai ducea la casa babei autorul fragmentului? Baba era mulțumită de noul chiriaș? Argumentați! Ce ocupație avea chiriașul? Ce bănuiel avea baba de noul chiriaș? Care este vorba memorabilă a babei? Cum înțelegeți expresia? Tot mai înveți, maică? Extrage din textul Tot mai înveți, maică, o listă de 10 gesturi, atitudini, replici ale fiecărui personaj al textului, identifică fiecare gest, atitudine, replică, o trăsătură a personajului, încât să obții 10 trăsături de caracter sau trăsături fizice ale fiecărui personaj.
baba. O babă obișnuită care închirea camere mobilate. Era îngrijită. Baba era cum se cade, era liniștită, iar eu prea puțin ocupat de exterior în timpul zilei. Baba cum se cade. Baba nu era nemulțumită, ci intrigată. Intrigată. În repetate rânduri ea căuta să mă descoasă. Curioasă. Baba avea bănuială că n-am nicio ocupație serioasă. Îngrijorată. Sănătate să dea Dumnezeu. Binevoitoare. O să dai examenele și o să scapi de ponos. Simplă la vorbă. Baba șireată vorbea așa de repede că n-o puteam întrerupe. Șireată. Dacă citești, nu înveți, să stau eu toată ziua cu nasul în cărți? Enervată. Tot mai înveți, maică? Baba era mirată. Și chiriașul. Ieșeam în oraș, cu trei ramuri librăriile și întecriile. Inteligent. Ședeam în casă și citeam. Pasionat de lectură. Nu făceam nici zgomot, nici dizordine. Calm. Eu îi plăteam chiria nu regulat, ci anticipat. Cinstit. Eu sunt ocupat. Serios. Sunt chiar profesor. Om învățat. Și i-am arătat babei atâtea acte încât s-a convins. Politicos. Când însă am cunoscut mai de aproape lumea, am iertat-o. Iertător, înțelegător. Am constatat că pentru majoritatea indivizilor, lectura nu e o plăcere, ci învățătură. Înțelept. Dar eu nu învăț cocoană. Eu citesc. Amabil. Caracterizarea personajelor. Vă propun, din toate informațiile acumulate, să generalizați și să realizați caracterizarea personajelor cu ajutorul tehnicii piramida. Respectați numărul de cuvinte și reperele propuse. Numele, poziția socială, descrierea cadrului, trăsături morale, activitatea, gesturi, atitudini, replici, atitudinea personală și proiecte de viitor, vise, dorințe, propuneri. Fraza memorabilă, tot mai înveți maică, devenită o întrebare retorică despre criza lecturii pentru tineri, a generat preocuparea specialiștilor pentru o importanță deosebită care ar trebui să se acorde acestui subiect. Actul de a citi este o condiție primară a reușitei unui elev, unui student sau unui adult. Este mijloc de acces la cunoaștere generală. Specializată este un instrument al valorilor umane, spirituale și sociale. Lectura este o necesitate sau o plăcere? Compania unei cărți bune este una dintre cele mai mari bucurii umane. De aceea, e și necesitate, e și plăcere. Vă propun să găsiți cât mai multe argumente creative pro lectură necesitate și pro lectură plăcere. Atunci când începem să citim o carte, avem niște așteptări din text. Să aibă un sens, să transmită un mesaj, să reflecteze unele teme serioase sau să conțină concluzii. Să urmăm exemplul marelui scriitor Mihail Sadoveanu, care a spus: mi-a plăcut să caut frumusețele limbii și puterea vie a imaginilor. Le-am găsit multe cărți ale trecutului și în creația anonimă a folclorului, spre care m-am selectat întotdeauna cu interes și prețuire. Vă doresc ca în lectură să găsiți lucruri necesare și să vă aducă plăcerea.